Iată titlurile acestei ediții. Un tânăr de 22 de ani din Anenii Noi a urcat băut la volan și și-a băgat prietenii în spital. Două mașini s-au tamponat violent, iar una dintre ele s-a inversat pe traseul la Eloveni. Conflict stradal cu împușcături pe o stradă din Chișinău. Un bărbat a ajuns la spital, iar alți doi după gratii. O femeie anterior a anunțat în căutare pentru comiterea unui furt în municipiul Bălți a fost reținută de carabinieri. A urcat băut la volan și și-a băgat prietenii în spital. Un tânăr de 22 de ani din Anenii Noi, care nu deține nici măcar permis de conducere, a provocat un grav accident de circulație. Totul s-a întâmplat în dimineața de 27 octombrie, după ora 3, în apropierea localității Bulboaca din Anenii Noi. Mașina condusă de individ, în care se mai aflau încă trei tineri la bord, a derapat de pe traseu și s-a răsturnat într-un canal de scurgere. La fața locului a venit poliția, dar și mai multe echipaje de ambulanță. Medicii i-au preluat pe cei trei pasageri și i-au dus la spital cu diferite traume. Șoferul mașinii a scăpat însă nevătămat. Ofițerul de presă de la Inspectoratul General de Poliție, Silvia Vetcu, a declarat că acesta a fost supus etilotestului, iar rezultatele au demonstrat că el se afla în stare de ebrietate avansată. Mai mult, el nu deține nici permis de conducere. Se pare că tânărul se deplasa cu viteză excesivă și nu s-a putut isprăvi cu ghidajul pe șoseaua umedă, ceea ce a și dus la producerea accidentului. Poliția din Anenii Noi continuă investigațiile. Ghinion în lanț pentru o șoferiță din Chișinău. Aceasta s-a tamponat mai întâi cu un camion, apoi a ajuns cu mașina într-o stație de așteptare. Totul s-a întâmplat în data de 27 octombrie, în jurul orei 14:40, la intersecția străzilor Vadului Vodă cu Meșterul Manole. În imagini se vede că în urma coliziunii, unul dintre așa-numiții pereți ai stației a fost distrus. La fața locului s-a deplasat și o echipă de poliție. Contactat telefonic, ofițerul de presă de la Poliția Capitalei, Natalia State, a declarat că, din fericire, în momentul producerii coliziunii în stație nu se afla nicio persoană și nimeni nu a avut de suferit. Șoferul care va fi găsit vinovat va fi sancționat contravențional. Accident violent pe traseul Chișinău-Hâncești. Două mașini s-au tamponat, iar una dintre ele s-a inversat pe traseu. Totul a avut loc în după-amiaza de 27 octombrie, în raionul Ialoveni. În imaginile făcute publice pe o rețea de socializare se vede că automobilul răsturnat are toate geamurile distruse și numeroase boțituri. Cu o boțitură vizibilă s-a ales și cealaltă mașină. La fața locului s-a deplasat și o echipă de poliție pentru a documenta cazul. Ofițerul de presă de la Inspectoratul General de Poliție, Silvia Vetcu, a declarat că în urma coliziunii nicio persoană nu a avut de suferit. Internauții scriu în comentarii că cel mai probabil coliziunea s-ar fi produs după ce unul dintre șoferi nu ar fi adaptat viteza la condițiile de drum, și anume nu a luat în calcul faptul că carosabilul este umed. Tot în comentarii mai este specificat că anume pe acest traseu se produc deseori accidente rutiere. Oamenii legii urmează să stabilească cauza exactă de la care s-a produs impactul, dar și să constate care dintre șoferi se face vinovat. Conform legii, producerea accidentului rutier soldat numai cu pagube materiale se pedepsește cu amendă de 1500 de lei, dar și cu 6 puncte de penalizare. Moarte cumplită pentru un bărbat de 62 de ani. Acesta a decedat în fața gării auto din Călăraș, sub ochii a 10 de trecători. Totul s-a întâmplat în data de 26 octombrie, în jurul orei 13. Despre caz s-a aflat după ce un martor ocular ne-a expediat mai multe imagini, dar și ne-a povestit cum s-a întâmplat totul. Potrivit lui, în acea zi, decedatul ar fi fost externat din spital, unde s-a tratat în secția de terapie intensivă. Contactat pentru o reacție, ofițerul de presă de la Inspectoratul de Poliție Călăraș, Cristina Vicol, a declarat că la fața locului au intervenit urgent polițiștii împreună cu medicii de pe ambulanță. Din nefericire, toate încercările doctorilor de a resuscita victima au eșuat. Aceasta a decedat pe loc. Oamenii legii au stabilit că victima avea 62 de ani și locuia în orașul Călăraș. Cu câteva ore înainte de tragedie, bărbatul ar fi fost externat din spital și își chemase un taxi să-l ducă până la gara auto. Ajungând la destinație, acestuia i s-ar fi făcut rău, iar la scurt timp a decedat. Toate circumstanțele producerii tragediei urmează să fie stabilite. A accidentat mortal un pieton, apoi a fugit de la fața locului.
Șoferul a fost găsit la scurt timp de poliție. Tragedia s-a produs în dimineața de 24 octombrie, în apropiere de localitatea Cojușna, raionul Streșeni. Atunci, poliția a fost anunțată de un trecător care a găsit pietonul la pământ. Ajunși la fața locului, oamenii legii au stabilit că victima este un bărbat de 39 de ani, locuitor al satului Cojușna. Șoferul care l-a accidentat a părăsit locul impactului fără a-i acorda victimei, care la acel moment era încă în viață, primul ajutor necesar. Din nefericire, din cauza traumelor primite, victima a decedat la scurt timp. După câteva ore de căutări, polițiștii au reușit să-l identifice și pe șoferul care a provocat totul. În momentul reținerii, acesta avea o concentrație de alcool în aerul expirat de 0,90 mg pe litru. La audieri, tânărul ar fi declarat că după ce s-a întâmplat totul, el a dus mașina în gospodăria părinților săi, în raionul Fălești. Din vatra, ce strășeni, a urcat un om în fața mea, în fața mașinii mele. Mai departe? Și un prieten. Ați părăsit locul accidentului? Da. Cu cine ați fost în mașină? Cu prietenul meu. Cine era la volan? Eu. Dumneavoastră ați fost la volan? Da. După asta unde v-ați dus cu mașină? Uite la prinții mii în Novoseață. Totodată, forțele de ordine au mai stabilit că pietonul se deplasa pe marginea drumului fiind îmbrăcat în haine de culoare închisă și fără a avea asupra sa veste luminescente. Acum șoferul este cercetat în libertate, iar pentru fapta sa riscă până la 7 ani privare de libertate. Un conflict stradal s-a finalizat cu împușcături dintr-o armă pneumatică pe o stradă din Chișinău. Agresorii au ajuns la poliție. Totul s-a întâmplat în data de 9 octombrie pe strada Albișoara. Poliția a fost anunțată de către un bărbat de 52 de ani care a povestit că a observat doi indivizi vizibil în stare de ebrietate care înjurau și se comportau neadecvat. Atunci, bărbatul le-ar fi făcut observație și i-a rugat să vorbească mai încet. Cei doi au sărit însă la bătaie la trecătorul nemulțumit. Iar dacă asta ar fi puțin, unul dintre agresori ar fi efectuat și câteva împușcături în direcția acestuia dintr-o armă pneumatică, cauzându-i dureri fizice. Ulterior, cei doi indivizi s-au dus de la fața locului. Victima a fost preluată de un echipaj medical și transportată la spital. După mai multe cercetări, bănuiții au fost reținuți. Ei s-au dovedit a fi doi bărbați de 24 și 36 de ani originari din Dondușeni. La audiere, aceștia și-ar fi recunoscut vina, comunicând că erau băuți și nu-și dădeau seama ce fac. Acum, agresorii sunt arestați pentru 30 de zile și riscă până la 7 ani de detenție. Comportamentul agitat a dat-o de gol. O femeie anterior anunțată în căutare pentru comiterea unui furt în municipiul Bălți a fost reținută de carabinieri. Totul s-a întâmplat în data de 26 octombrie, în timp ce un echipaj al trupelor de carabinieri efectua acțiuni de patrulare pe strada Independenței din oraș. Când i-a văzut pe oamenii legii, femeia a început să manifeste un comportament suspicios, ceea ce a dat de bănuit. Aceasta și-ar fi schimbat brusc direcția de deplasare imediat cum și-a dat seama că ofițerii vin spre ea. Prin urmare, aceasta a fost stopată din drum și luată la întrebări. În urma audierei, indivizii angajați Inspectoratului General de Carabinieri au stabilit că aceasta era căutată de poliție pentru comiterea unui furt. Prin urmare, femeia a fost condusă la Inspectoratul de Poliție Bălți pentru identificare și documentare. Conform legii, furtul se pedepsește cu amendă de până la 67.500 de lei sau chiar detenție de până la 4 ani. Alte circumstanțe ale cazului urmează să fie stabilite. Un băiețel de 6 ani care are nevoie urgentă de o intervenție chirurgicală a fost transportat de un echipaj SMURD din Chișinău la București. Acesta a fost preluat de echipa SMURD în seara de 26 octombrie de la Spitalul Clinic Municipal de Copii Valentin Ignatenco și transportat prin intermediul unei ambulanțe în România. Pe tot parcursul drumului, băiatul a fost monitorizat de un echipaj de medici și paramedici de la Cahul. Din fericire, copilul a ajuns în siguranță la București. Acolo, acesta a fost internat la Ponderas Academic Hospital, unde este pregătit de medici pentru operația urgentă de care are nevoie. Potrivit datelor oferite de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, aceasta este a 7-a intervenție transfrontalieră SMURD pentru cetățenii Republicii Moldova. Mai multe evenimente din țară și de peste hotare pe scurt.
Un troleibuz de pe ruta numărul 1 din capitală s-a ciocnit cu un automobil pe strada Ștefan cel Mare și Sfânt. În urma coliziunii, mașina a fost proiectată într-un copac. Impactul s-a produs în prima jumătate a zilei de 27 octombrie, în jurul orei 10:10. Se pare că automobilul a fost lovit de troleibuz în partea din spate, iar în consecință mașina a derapat de pe carosabil și a ajuns pe spațiul verde care delimitează trotuarul de șosea. Ulterior s-a lovit de un copac. Din fericire, nimeni nu a avut de suferit în urma impactului. Potrivit poliției, șoferul care va fi găsit vinovat riscă 6 puncte de penalizare și o amendă de 1.500 de lei. Se plimba cu droguri în buzunar. Pe acest caz, în data de 27 octombrie, în jurul orei 2:45 noaptea, a fost reținut un tânăr de 22 de ani. Acesta a fost observat de carabinieri în timp ce se deplasa pe strada Alecu Rousseau din sectorul Râșcani al capitalei. Odată ce i-a observat pe angajații Inspectoratului General de Carabinieri, suspectul a demonstrat un comportament agitat. Imediat, individul a fost audiat. Prin urmare, tânărul a predat benevol carabinierilor mai multe pachetele de tip Ziploc care conțineau substanțe narcotice. Ulterior, individul a fost transportat la sectorul de poliție pentru documentarea cazului. Narcoticele au fost ridicate și transmise spre expertize la laborator. Toate circumstanțele urmează să fie stabilite. Începe demolarea clădirii cu 9 etaje din orașul Otaci, care cu mai bine de un an în urmă s-a prăbușit. Potrivit Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, începând cu ziua de 27 octombrie, compania responsabilă de demolare va demara lucrările. Pentru acțiunile propriu-zise vor fi utilizate 2 manipulatoare și un excavator. Lucrările vor fi desfășurate în condiții de maximă siguranță sub supravegherea specialiștilor. Amintim că nenorocirea s-a produs în seara de 19 iunie 2019. Atunci, o parte a unui bloc de locuit cu 9 nivele din Otaci s-a prăbușit. Din fericire, s-a reușit preîntâmpinarea unei tragedii. Angajații GSU evacuând cu câteva ore mai devreme toți locatarii. După expertizarea edificiului, s-a luat decizia să fie demolate 2 scări ale acelui bloc din cauza stărilor de avarie. Neatenția șoferilor și nerespectarea regulilor de circulație pot duce la consecințe grave. De acest fapt s-au convins șoferii implicați în 2 accidente produse unul după altul pe strada industrială din orașul Bender. În primul caz, milițienii au fost chemați la ora 17 pentru documentare. Acolo s-a stabilit că accidentul ar fi fost provocat de un conducător auto care a virat la stânga și nu a acordat trecerea unui automobil ce îi venea în întâmpinare. În rezultat, șoferul ultimei mașini s-a tamponat într-un stâlp. Al doilea caz a avut loc la ora 18, la o distanță de 100 de metri de la locul primului incident. Și de această dată, accidentul s-a produs din cauza manevrei de virare. Coliziunea nu a putut fi evitată, astfel 2 vehicule s-au tamponat agresiv. Din fericire, în ambele cazuri, nicio persoană nu a avut de suferit. Dacă ai fost martorul unei situații interesante ce poate deveni o știre, expediază imaginile la adresele indicate pe ecran. De asemenea, poți contacta echipa 902 la numărul de telefon 062 071 902. Știrea ta o va vedea o țară întreagă.